Cucă-te! Cucă-te! Cucă-te că te bat! Cucă-te! Cucă-te! Cucă-te, mă! Nana. Cum face peștișorul, mama? Și maimuța? Și cățelul? Și pisica? Și vaca? Cum face vaca? Mama. Bravo. Și mașina, mama? Așa. Și tu cum crești? Mare, mare? Cât de mare crești tu? Mare, mare! Ce ai găsit acolo? Și calul cum face, mama? Hopașuș! Poc! Mi-ai zis niciodată cum face peștișorul? Unde ține sucul? Unde ține sucul? Ceau! Ceau! Și Mara unde-i? Unde-i Mara? Acolo! Hopa, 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 hopa! Ți sete? Încet, mama. Ce-i cu degețelul ăla? Nu-i voie, mama. Cum facem nu-i voie? Cum facem nu-i voie? Așa facem nu-i voie. Și acum te culci? Cum se culcă fata? Mai bem un pic de ceai? Încet, mama. Nu-ți mai trebuie, mama, numai te joci acum. Încet, mama, că iară cazi. Tete.